Ușa este montată, este închisă. Pe interfață am aici cu roșu faptul că ușa este închisă și tastele de deschis-închis. În momentul ăsta, dacă deschid ușa, ușa se deschide și când se aprinde verde pentru că ușa este complet deschisă. În acest moment închid ușa, ușa se închide și am starea ei că ușa este închisă. Mai am și partea de baterie și temperatura de pe acest senzor. Bun, cam asta e și proba practică. Salut! Hai să vă arăt ce am găsit pe internet. Dacă ai găini sau alte animale și ai nevoie de ușă automată, cam așa ceva. Este varianta manuală sau se poate seta aici un timp, ora la care se deschide și ora la care după mai mult timp de utilizare, display-ul se stinge. Aici sunt bateriile, 3 baterii care acționează acest motor de aici din spate și, bineînțeles, să încerc să-l desfac și să-i fac anumite îmbunătățiri. După ce l-am demontat, după cum se vede aici, are motorașul, e pe sistemul de cremalieră, sunt aceste decupaje aici în ușă și aici are un întrerupător care acționează la cele două denivelări de pe ușă. Mai departe se poate vedea mai bine întrerupătorul, motorașul, cremaliera și aici placa electronică. Am desfăcut toată electronica și motorul, am pus bateriile și am acces la cele două butoane, adică în momentul când apăs în sus, motorul se învârte până la acest întrerupător. Apăs în jos, am oprit. Bun. De aici treaba devine mai simplă. Am deja contactele, cele două butoane pe care le pot conecta la orice microcontroller sau releu comandat de un microcontroller într-un impuls și pot să deschid apoi din sistemul de smart home. Câteva lipituri mai târziu am prelungit aceste taste cu câte două fire fiecare și merge motorul. Și acum celelalte două fire, un scurt contact și funcționează în cealaltă direcție. Deci urmează să comand aceste contacte cu un echipament la care să am acces din serverul de Smart Home. Bun, am ansamblat-o din nou. Bun, acum să vedem ce automatizare facem. Pentru test am conectat și un Shelly Uni. Da? Tastele funcționează, display-ul încă funcționează, le-am testat. În modulul Shelly am creat aceste două taste. Și bun, pentru că în această cutie este destul loc, probabil am să introduc acest modul direct aici în cutie. Câteva lipituri și bucăți de termocontractil mai departe. Am aici un Shelly 1, toate conexiunile făcute și aici o să-i dau ieșirea spre alimentator și pentru că am destui pe stoc, i-am mai pus și un senzor de temperatură. Bun, în acest moment el merge. Da. Dau și în jos. Se oprește și am conectat și bateriile aici, deocamdată provizoriu pe partea asta altă, după cum se vede, iar aici am și tensiunea de pe baterii, deci monitorizez și tensiunea bateriilor. În plus am și două fire aici scoase afară, care vor fi conectate la două contacte magnetice. Mai departe, integrarea în server și așa mai departe. Deci partea cea mai ușoară. Are un senzor de temperatură, va avea contacte magnetice pentru starea ușii și
este înrolat în Shelly, se vede senzorul de temperatură, se vede și tensiunea de la bateriile de aici și de fel, display-ul funcționează în continuare, tastele funcționează și, bineînțeles, integrat în serverul de Smart Home. Și am aici pe interfață două taste pentru închis-deschis, două LED-uri care o să-mi arate statusul acestei uși și bateriile, ce tensiune am pe baterii și temperatura, bineînțeles, orică va fi afară, orică va fi înăuntru în coteț. Pe partea de funcționare, în momentul în care este deschisă ușa, zicem, ar fi trebuit să deschide și contactul magnetic și se vede aici, este cu roșu, fiindcă ușa este deschisă. În momentul în care se închide ușa, va fi verde. Tot așa. Și acum, bineînțeles, de la cealaltă tastă se închide ușa. Cam asta este o ușă de coteț care poate fi monitorizată și acționată în diferite scenarii. Mulțumesc pentru vizionare, salut!